progrese cât de cât prin fundamentarea bugetului, deci solicitarea a fost destul de mare. Noi, Galațiu, ne-am confruntat cu o situație mai specială cu ISPAT. A fost și acea perioadă. A fost și acea perioadă cu acea perioadă. O să rog colegii dacă au pregătit un moment promoțional foarte și o să revenim după aceea în foarte scurt timp cu doamna Modiga. Ce scuze, dar cred că răcetă și tu că sunt, dar nici așa. Dacă Imediat. puțin poșeta. Da, imediat că o să-mi faci. Nu mi s-a întâmplat niciodată. Da, am revenit puțin în emisiune. Da? Nu, totuși încercați să facem o scurtă pauză de 1 minut, vă rog.